Salutare tuturor, am revenit cu episodul 2 din Wizard. Sper că nu mai am auzit buzuitul ăla, nu? Nu se mai aude cum, adică de ce nu? Sunt aici din nou cu Nico, n-am făcut level, suntem Salutare! aceiași. Așa, bun, deci stai să vedem la misiuni. Deci trebuie să omorâm încă un pirat și încă o zănuță. Așa, Ok. Din ăla. Hai, ok, hai. După eu. După eu, dar nu după mua. Nu, după eu. O, bine, nu stai că îmi dau teleport la tine, că dacă mă duc acum direct intru într-o luptă, și mi se întâmplă întotdeauna. Hai, unde ești? Ia-te. Hai să mă... Așa. Bine, hai să intrăm. Bun, ești cu un așa în luptă. Și eu acum, așa. De la fix! Ce atac dai? Ce am? Ce ai? Se văd. Bun. O să avem câțiva bine level mai mare. Acum. Haide. La tine mă gândeam să dea Fizzle și aștept. Ai auzit? Da! Așa. Hai. De fapt, eu n-au că mi-am dat să mă runcel. Stai că mi-l fac la setor un pic. Stai să mă trag. Așa, medium. No, hai să omorâm. Bine, stai bă să-l pun așa. Spuneți cum să nu se pună cum, adică cum. Hai să mai omorâm Dark Fairy. Bun. Bun, dar stai, piratul, da, acum trebuie să vorbim cu Olivia. Da, hai să omorâm tot Dark Fairy, că știi că ne întoarcem înapoi la... Da, puteai să găsesc alea rare, băi. Băi, eu știu că... Uite Dark Fairy. Uite. Bine, dar stai să mă bag cu o minută. Uite, Fairy Queen. Bă, cu ce m-am băgat? Bun! Oameni buni, revenim imediat să văd de ce am așa mare. Așa, am revenit, mi-am rezolvat lagul. Cred. Acum nu mai am. Stai să mă omor pe care. Bine. Da, cam perfect. Fizzle. Yes. No! Și zici de mine, oi, cu vizalule. Vai, dar ce țăr. Ce locuri. Eu dau pe al doilea tu dată. Da. Asta dă pe el. Balanța. Nu. Place. Bă, nu știu ce, bă, am puțin pe PS. Nu știu de la ce abar n-am. Nici, bă, că am provat același program. No, bine, că vine și Duduiul ăla. Duduie. Dar am zis Dudui. Duduie, am înțeles Duduie. Vai, deci dacă ar dădea Fizzle, Deci dacă ai vedea ce lag am, bă. Bă, știu, bă. Cum adică să nu știu ce lag ai? Dă să pe cine dă Blaze. Păi tu atacă pe ultimul. Eu stai să pe cine dă Blaze, că poate nu atacă pe aia cu 5 HP. Dar atac eu acum mor. White 0. Bă, deci serios, bă, am 3 FPS, bă, ești nebun. Și aseară am avut 400 și... Păi poate să-i deschis Cantasia. Stai așa, deci revenim imediat. Așa, am revenit. Am mai scăpat de lag. Ce ai avut deschis? Ce ai avut deschis? Păi, nu știu, bă, nimic. N-am tot aceleași programe. Hai, serios, ce mai văd încă 2. Păi nu știu, că n-au avut ce face. Cum ne mă înțeleg? Bă, aici am câștigat un pet, bă. Știi? Aici am câștigat un pet. Mamă. Deci am omorât snuții din alea, Nu, așa. Da, hai să-l omorâm pe Oșla. Da, că am făcut mesaj. Dică ăsta, Didi Hunter-ul ăla are deja 600 de. Wow. Și eu am 500 și... Cum? Bogătean, bă. Da, și chiar că mi-am 85 viață, nu mi-e fac full. Bravo! Da, perfect! Nu-l omorând voi, vă mor. Oșla, bă. Cum faci? L-am omorât. Life-ul l-am omorât. Haide. Am terminat misiunea, nu? Hai. Am primit 2 pălării. Vezi că o să intri în luptă. Nu e adevărat. Ok. Bun, am trebuit să vorbim cu unul Ceren. Da, vorbim și cu Olivia și cu Ceren. Cu Olivia e Ceren, ceară de cat. Bă, mi-ai furat heal, băi, voie. Ok, atunci hai că ți-l fur și pe ăsta. Oh!
De ce? Lume! Haide. Ia, atunci hai să nu fii rău, ți-l furi și pe ăsta. Voi! Nu, e a meu. Aha, 531 viață. Avem 247. Bine, am 531 în total. Așa am Bun, mi-am făcut un inel. Și eu am făcut Level up. Cum adică? Așa am făcut. No, am primit unul cu 10. Și eu, la bună, am 562, imediat am 700. Oricum, de la level 5 o să ne luăm. Eu imediat am 700 la level 3 și tu 700 la level 14, da. E bine. Hai, Lady Oriel. Plus 2 apărare la mid. Oare să-mi pun? Ce? Eu am primit că îți dă apărare la gheață. Nu, la mine la mid. Bine, bă, stai ca mai multe, stai un pic, ca mai multe pălării. Eu n-am așa multe, stai să nu știu. Nu, eu am asta. Am una la level 5, de până atunci eu pun asta. Și am ceva, n-am robe. Deci, așa, am pachetul ăsta. Oh, Doamne. Da, bă, dar nu mai trebuie să vorbim cu privat Connelly, știi? Nu, că e emisiunea din Fire Lei, da. Bun, deci mi-am pus tot. Hai. Bă, stai să văd câți bani am. Oi, bă, 36, bă, ești nebun. Eu am 37, am trecut. 37. Oricum de la level 5 ne luăm iteme, nu? O, da, clar. Ne schimbăm aspectul. E prea lung drumul până acolo. De ce nu ne-am lăsat un martor? Bine că l-a luat ăsta Wooden Chest-ul. Oricum nu putem. Ce-am traversat eu pe aici? Am travestit, Bă, traversa, măi, perverso. Bă, vezi că asta... Perverso. Ce-ai zis? Mic. Deci am 469 viață. O să-mi fac, glumesc, în niciun caz nu o să-mi fac alt caracter. Mic Storm neapărat. Nu vrei să mai fac niciun. Mamă, Tu ai mic balanță. Asta cred că... Bă, nu i-a făcut pe mă, dic și-o strâns atâtea pipuri. Mamă, Și-o dat... Ui, asta e, cum stai? Cum ne-a se numește? Tempest-ul. Tempest, așa. Vezi și eu știu mai bine. Câte-a dat? 1958. Da, și eu să te scad eu cu Judgment-ul pe 36. Bă, are level 36. Doamne, și ca mine. Dar să mai bun ca el. Eu am pe G-Donny. Eu am cizme mai bune. Ai, mici, fii atent, n-are nici critical, nici... Tu ai eu ăsta mai bun, tu ai petul mai bun, ai totul mai bun, ai părul, ai fața. Am părul mai bun, bă, deci părul cel mai important, bă. Da, să te dai la... Da. Să te dai la fete, cum? Direct te trebuie pe engleză nimic. No, uite-te, deci atâta l-am îngrășat pe porcul ăla, zici că... L-am face mă cu pompa. Ce mă nervează pălăria mea, bă, așa e așa de hâră. Știi și la mine ce crezi. Nu contează cum e. Oricum. Mă fac secundară live pentru că îmi place. Secundară? Da. Dar știi câte ani ești secundară e la feminin. Bine, lasă-mă. Am primit seraf. Wow, și eu. O să le folosesc. Trebuie să omorâm iară zinuțe. 3. Și primim cizme. Acceptă misiunea. Ok, hai că am luat-o, du-te. Luat-o? Du-te, dacă am luat-o. Bă, stai un pic să-mi pună cărțile. Rău, cărțile. Răule. Haideți să mergem. Ai, bă, deci... O să te pe filmare tot pachetul meu de cărți. Da, cum adică să nu văd? Tu hai numai odată. Ești aici, mă. Ia, hai să omorâm pe... Hai cu ăsta, luptă. Intră. Intră. Fizzle. Și le omorâm pe toate 3, știi? 0 din 3, suntem 3. Hai să vină și aia, bun, perfect. Bun, am terminat. Limit, bă. Da. Poate, probabil. Asta este ceva. Dai direct. Nu, n-am un training poate, am crezut că am un training. Am uitat să-mi bat telefonul pe silențios. Da. Și acum în momentul ideal să butonezi telefonul. Da, nu, că mi l-a băgat pe silent, dau pe care dau. O să dau... Am mai era pe vibrație. Eu o să dau pe Rubin, sincer o să dau pe Rubin. Bă, Rubin nu e a meu, măi, vacă. Băi, tu acum zici. Bă, primul e cu primul, al doilea e cu al doilea și al treilea e cu al treilea. Da, bine, deci tu îmi zici. Pe al treilea e a meu, clar, mereu. Am dat deja pe... Oricum le omor mai rapid.
Hatui! Struș. Doamne, nu te auzi, Doamne. Mamă, ce, s-aude buzitul? Nu. Nu. Îl dai pe silence. Telefonul meu este foarte handicapat. Seamănă cu proprietarul. Da, am zis-o. Da, ai zis-o, nu? Sper să dea să-mi dai Fizzle. Sper din toată inima Eu să am dea cea mai multă viață de aici, dacă am văzut bine. Fizzle. Doamne, pușă. Hatui! Fizzle, bă, Fizzle. Fizzle. Atât! Uite și tu, Fizzle. Băi, eu sunt bun, bă, ce nu Da, ești bun, hai să facem întrecere până la Lady Oriel, vrei? Nu, bun. No, hai, de unde începem? Ia, începem de aici. Am început deja. No, bine. E de la în fața ușii. Eu nu am ajuns deja. Da, sigur. Am ajuns, hai să mă vezi. Dar cum pisici, bă? Lady Oriel. They have been enchanted by some. Opa, niște buți cu doi apărare la mii. Bun. Free the captured fairies from those Deci, horrible atât au bug fost pages before they episodul de become azi mai corrupted. bun. Go quickly, my Și friend. să vă uitați să dați like și subscribe. Vă mulțumim, eu am fost Ion Hasliu, acesta a fost Nico, pa!